mi-a dat să o repătăm. Amin, să nu te lapte niciodată. Și nici nu. În orice încercare, nici nu poți afla aliscușii pe care pentru viața ta, amin. A zis Iisus, lăsați copilașii la mine și nu-i opriți, căci împărăția lui Dumnezeu este a mâna voi. Amin. Dă-le putere, Doamne. Era o zi de iarnă primăvară, când pentru prima oară te-am văzut. Erai frumos ca soare de vară, iar chipul tău era așa trecut. Pe fața ta curgeau fiori de raze, era așa plăcută cât am plâns. Atunci am văzut ce-ți înseamnă omul, păcatul meu la cruce l-a dus. De atunci a trecut atâta vreme, a plecat vieții pe mine acum. Tu așteptai la ușa inimii mele, dar eu sunt ascuns de vorul bun. Ai vrut să intri să țineți cu mine, să locuiești în mine, tu ai vrut. Dar eu să te-am închis și mi-e rușine, te-am amânat, Iisus, atât de mult. Te-am amânat, Iisus, atât de mult. Iisuse, lasă vino azi la mine, că-mi vom chemba și vreau să te slujesc. Trecutul vreau să-l uit și doar pe tine, să te slujesc pe lume cât trăiesc. Iisuse, dragul, vino azi la mine, că nu chema și vreau să te slujesc. Trecutul vreau să-l uit și doar pe tine, să
într-o zi va fi salvat. Să corabie și urcă pe mea, urcă pe mea, cu familia ta. Să corabie, că vremea va veni, vremea va veni, că păcarul va pluti. Să corabie și urcă pe mea, urcă pe mea, cu familia ta. Să corabie, că vremea va veni, vremea va veni, că păcarul va pluti, că păcarul va pluti.